Acum, bugetul pentru investiții al Ministerului Sănătății are o valoare istorică. Este foarte mare. Dar pentru că eu sunt economist și femeie, îmi place să gospodăresc. Și am analizat cererile venite de la direcțiile de sănătate publică. Am rugat directorii să preia necesarul de investiții la spitale, să fac o analiză și să mi-o trimite. Nu, e comisiei care analizează, dar bineînțeles, am urmărit. La Arad au fost cereri de foarte mult bun simț. Foarte mult bun simț. În sensul că spitalele mici, de regulă, vor să demonstreze că pot. Și aici discut la modul general. Și atunci, cer computer tomograf, RMN și eu întreb, aveți medici care să lucreze? Aveți posibilitatea financiară să întrețineți aceste aparate? Câți pacienți vor veni să facă RMN undeva? Și atunci l-am sunat pe domnul președinte FIFOR și am spus că oamenii aceștia chiar au gândit foarte, foarte bine când au cerut aceste echipamente. Spitalul Județean a cerut echipamente pentru radiologie. Am mai cerut tot echipament de imagistică, ecografe, spitalul din Ineu, că venim în minte acum, un analizor de biochimie și un aparat de încălzit sânge și plasmă. Asta înseamnă că au acel punct de transfuzit, n-am vorbit la telefon cu ei, dar probabil că le lipsește și se gândesc că lipsa poate duce la accidente transfuzionale. Deci am venit să spun celor din Spitalul Județean că vom finanța aparatură de imagistică cu 6 milioane, valoare de 6 milioane de lei, 60 de miliarde, vom finanța și echipamentele solicitate de către spitalele din Lipova, Ineu și Sebiș. Și pentru că pentru că au fost de foarte mult bun simț și au spus real ceea ce le lipsește, Ministerul Sănătății va suplimenta încă 4 milioane de lei finanțarea spitalelor din județul Arad. Deci încă 40 de milioane. Bani pe care spitalul îi va utiliza pentru dotarea chirurgiei, pentru că există două turnuri de laparoscopie, unul care se strică frecvent și unul vechi de 10 ani, și pentru achiziția unui ecograf performant în cardiologie în ambulator, și se vor mai gândi, bine, eu glumă, oricum ei au o listă de echipamente, dar nu și-au imaginat că vor putea primi banii pentru aceste echipamente.